Ce vă doare? Tot. Tot. Tot? Spații. Cervical? Lombar, cervical. Lombar. Mamă, de unde ați venit? De la Roma. De la Roman. Din rezultatul dumneavoastră arată lombarul praf. Milimetri pe fiecare inel intervertebral în parte. Și nu milimetru 2, Destul. destul. De asta avem și dureri mari. Da? Și dacă ne uităm în buletin, vedem și de ce. Că am muncit, n-am stat. Nu? Începem. Urât, nu? Ma, Nu s-a rupt. dar ești crocantă rău. Wow. Poate ușor afară, gura închisă. Unde ai simțit tu? Aici jos. Pe lombar? Urât. Cum s-a simțit? Ciocan, baros, cuțit? De toate. De toate? De toate. La câți milimetri aveți pe fiecare inel intervertebral pe toate lombarul? E normal să le simți pe toate. Deci asta te durea când te aplecai? Da. Și când te întindeai, iar te durea. Și spatele așa. Mai puțin aici. Tot mă mai ține aici sus, da. E fix după masaj, după procedură, e normal să te mai țină Era ușor. de blocată. În jumătate de oră o să-și dai drumul cu totul. Mulțumesc. Cu drag.